face, eu nu înțeleg. Ce mai tu vor oamenii ăștia? Eu doar m-am jignit cu ei și atât. Gata, te-ai c***at cu persoană, gata, trebuie să... Nu mă interesează eu dacă... Te interesează că se vede prost vis-a-vis de ea, n-am zis de tine. Nu, frate, ne respectăm. Acum e apărarea și că v-ați împrietenit după ce vă faceți toate felurile. Mamă, unde am ajuns? Radule, nu e vorba că se vede prost, e vorba de cum, de ceea ce e faci. E vorba de demnitatea ta de om, mă. Asta e vorba, de demnitatea ta, că vine, te calcă unul în picioare și pe aia cauți vorbe cu el. Nu vrei să porți un dialog, că ți-e frică, că știi că ești mereu în pierdere. Asta ține minte tot și nu poți să râzi cu ea. Asta e motivul. Păi nu veni mă și mai judeca cu ăsta când tu ai făcut același. Ăștia nu-s capabil să vorbească de aia. Dar tu ești capabil să vorbești cu ce? Cu tine. Ați închis. Măcar te judec și eu pe alții. Poftim. Tu ți-ai și aminte tot. Dar judecă-te și pe tine, mamă, dar judecă-te și pe tine. Vorbește și de lucrurile pe care tu le-ai făcut, dar măcar asumă-ți-le. Dacă am mâncat o furnitură de pe jos, tu vii și spui ce furnitură era. Bravo mie, tu poți și am ținere de mine. Ideea este în felul următor. Tu în momentul în care vii și dai în anumite persoane. Ok, dă-mi un exemplu ce am făcut eu. Ai făcut lucruri pe care și ei le-au făcut la fel. Un exemplu de ce? De un lucru care am făcut la fel ca ei. Aida, ai venit cu Aida, ți-ai bătut joc de ea în jur. Ai făcut toate felurile și după aia ai venit și ai zis că vrei să faci cuplu cu ea. Ce mai zic cu ca Alexandru, închide gura. Nu este adevărat, nu este adevărat, închide gura. Nu pe da. Am bătut jocul unul de altul. Noua țintă lui Radu. Păi asta zic, asta zic. Cine? Aurora. Am vorbit cu tine, am vorbit cu tine, am vorbit cu ea, am vorbit cu toată lumea. A venit femeia acolo mult timp cu ea și ea e... A venit femeia și ți-a zis odată că îi place de tine, după care... Bine, nu odată, am venit și pe Instagram. Ok, nu are relevanță, a venit după care tu acum... Având în vedere că femeia probabil, nu știu, a vrut să fac o glumă sau ceva, tu ai venit și îi dai în cap, uite așa, uite așa. Dar ție, de ce nu ți-a dat nimeni în cap când ți-ai bătut joc de patru fete deodată? Cine și-a bătut joc? Mama. Așa, da. Zim, dar eu nu. Tu! Întreabă maică ta, eu nu mi-am bătut joc. Tu! Păi dacă ai zis maică ta, a fost Cristina? A fost Aida? Nu, nu mi-am bătut joc de ele. Și mă bucur foarte mult că am avut ocazia de a vedea ultimul traseu, parcurs de concurenții de la Survivor, pentru că de la televizor se vede într-un fel, iar aici simți oarecum pe pielea ta tot ce se întâmplă și mi-aș dori să particip și eu în această competiție. Asumă-ți înainte de a vorbi cu cineva. N-am dat-o, mă, și-a dat-o jos. De ce, mă? Băi, de capul meu. Dar de ce nu vrea? Caterinca, mă. Hai, mă, Radu, hai, mă. Dar Radu a venit singur, n-a venit cu voi. Ha? Radu a venit singur aici, n-a venit cu voi. Hai, tași, norocel. A, bine, fata. Da, unde-i toată lumea din casă? Nu? Da, cine, Amira? Bună, Mariana! Da, bună, norocel. Ce faci? Bine, tu. De ce îmi spui să tac? Ți-am auzit că strigai. Cum? Am auzit că strigai din cauza... Mi-a fost dor de tine, să știi. De mine? De toată lumea mi-a fost dor. Pentru cine e piesa aia? O să spun când e momentul. Dar de ce? Acum nu e momentul potrivit? Cum? Acum nu este momentul potrivit? Nu păi simt, să spun acum. Nu simți? Nu. Adriana, dar acum câteva zile tu spuneai că abia l-aștiți până un rocel să vin în casă. Eu? Da, săptămâna trecută. Nu, eu ziceam că nu știam unde e. Ba nu, aici când era o discuție, că de fapt el a știut foarte multe lucruri și ți-a ascuns și abia l-aștept să vin în casă. Că i-am ascuns eu lucruri? De faptul că tu știai că Marius are pe cineva. Vorbește cu cineva. Adriana, Marius nu a avut pe cineva acasă până în ultima săptămână sau... Cred că mai puțin. Haide, mai lăsați, drăgeți. Hai, mă, că nu mai vedem acum. Auzi, uite, am spus lucrurile astea în casă, ți le repezi și ție ca să le știi. Nu ai cum să te duci, uite, de exemplu, cum ai avut tu cântare. A venit el la tine la cântare și îți dădea dedicații că viața mea în sus, viața mea în jos. Pe bune. Măi, ascultă-mă să spun exact cum a fost treaba. Păi lasă-mă să spun. Ideea a fost în felul următor. Băi, eu cânt, unde cânt? Vii după mine? N-am cum să nu vin. Ok, nu m-a interesat cu cine a venit, cum a venit. El cu cine nu e s-a vorba postat, cu cine a venit și unde a venit. Este vorba de ceea ce, adică dedicația pe care ți-a pus-o faci pentru acea persoană.
Că viața mea în sus, viața pentru viața mea, Adriana, iubirea mea. Nu recunosc. Și asta a fost. Păi și ce treabă are? Păi are treabă, pentru că nici două zile n-a avut de când a ieșit din competiție și gata. Ce treabă are? Ar fi și lumea să-ți recunoască. Mm-hmm. Și pe lângă asta că Geniel probabil știa de treaba asta și lângă asta au venit și au zis, mamă, dacă nu zic că e fata aia din Germania. O fată care mi-a dorit pe că tu ești conștient că ăla nu-i corect și că e muscă cu muscă. Păi da, eu nu zic că e fata aia. Păi nu, că el asta a cunoscut-o acolo la Călăraș, la ăsta, la Norocel. Vorbea într-adevăr cu ea. Vorbea cu ea de o săptămână, mi se pare, înainte să iasă. De atunci de când a zis el că vrea să plece. Vorbea cu ea în momentul de față, atunci când era. Respectiv. Da, în momentul ăla, mă rog. Și de-aia și postat-o, pentru că omul mai mult pentru ea a vrut să plece, dar el nu o avea de mult, să zici că a fost în competiția asta și a stat cu tine, s-a prefăcut sau alte lucruri. Nu. Alexandra, de ce ești atât de tăcută? Ce ai, mă, Maria? Adevărat, fără n-am către. Nimic. Si, mă! N-are, mă, nimic, ce are? Bă, am întrebat, n-am atacat, mă, omul, m-am întrebat ce are, de ce-i supărat, n-am atacat nimic. Ce va de la rămas asta de la o întrebare? Păi, dacă n-are nimic. Hai că n-are, s-a pus acolo și stă așa, dar n-are nimic și s-a pus și așa. Da, mă, avea și el, avea și ea motivele ei. Păi, dar aici era ok. Păi, era ok, da. Și e în continuare ok. Se vede. Cu cine mințiți voi? Ce-ai? Zi-mă ce-ai, Maria, că nu te atac, nu-ți fac nimic, nu mai îți lua filme proaste. Am înțeles, dar dacă n-am nimic, ce vrei să zic? Adică tu pleci de aici ok și vii aici în casa ta și n-ai nimic? La băieți am stat și la băieți singură. Ce vrei? Ai stat cu Aurora și ai vorbit și era ok? Nu, Aurora a ieșit în ultimile 10 minute din grădină. Vezi că stare o avea, nu era... Hai, a plecat aici ok și e mai ok acolo. Ce ai zis? Te crezi? Da, mă cred. De ce s-ar prea că nu mă cred? Întreabă tu, că poate crezi că eu mă bag aiurea doar ca ai să ceva, Maria? Fiu pe ecran. Nu. N-are nimic. Păi ți-a dat-o în ironie, nu! Ca și cu care? Ai făcut ceva în casa Petrului și a deranjat-o pe ea. Tu crezi că toate chestiile, dacă eu sunt supărat sau Maria supărată, noi suntem... Sunt niște lucruri care să fie legate neapărat de noi doi? Am patru luni. Vă cunosc cât de cât. Văd când sunteți supărați, deranjați de ceva. Văd că are ceva. Ți-a răspuns în ironie că n-are nimic. Ai făcut tu ceva, dar nu vrea să spună. Întrebat pe ca tine. Să nu mai nască acum controverse. Te-am întrebat pe tine. Să nu mai sară lumea cu gura pe voi sau pe ea. Și eu te-am întrebat pe tine. Crezi că toate supărările noastre sunt neapărat din cauza mea sau a ei? Probabil că are ceva personal. Atâta timp cât... Și eu mai am momente când am ceva personal. Eu sunt supărat, nu știu, că... Etc, da? Da? Și nu e legat cu de Maria. Atâta timp cât erați ok până să te duci tu în casa Petru și în casa băieților. Erați ok. Nu spune tu mie că acum supărările ei vin din lucruri personale, că nu vin. Supărările ei? Nu știu dacă supărările ei, că nu o vă neapărat că ar fi supărată dintr-un motiv anume. Zii, mă, ce ai! Mamă, atât de rău mă iritați când faceți vrăjelile astea. Vrăjel, mă, cine face? Ce vrăjeală face, mă, cine? Că nu răspunde, mă, la modul ăsta, ca și cum se dă, ca și cum nu-i supărat, dar e supărat. Și dacă nu vrea să răspundă, lasă să nu răspundă. Nu, mă, dar până am atacat pe nimeni, mă, doar am întrebat, acum iar da, și aia. Păi, dar nu-i vorba de asta, mă. Știu, că nu te interesează pe tine, știu asta. Bă, frate, vreau să te îmbrățișez, prietenește! Dar nu trebuie îmbrățișez, prietenește. Asta mă pune, îmbrățișez, prietenește. Prietenește, uite. Păi, și ăsta aici acum să te liniști? Frate, că nu înțeleg bine, că eu n-au nicio discuție, n-au nicio ceată, n-au niciodată nimic, că n-au adus nicio subiect din afara emisiunii. Aici n-au făcut nimic, înțelegi? El a fost de treabă de când a intrat aici. Pe mine și eu ce ți-am făcut? Tu ai adus subiect. Băi, Codru, ce-a vină mă puțin în cadru, mai avem lucruri din afara emisiunii, înțelegi? Ia, mă, să vedem, ce ești, mă, domnul Victor, mă? Da, pe lângă ce-ai, Vega, Vega? Vega! Ce-ai, Vega? Vega, cine te-a supărat? Bă, ăsta mi-a vrea să se apropie de mine. Cine? S-o schimba sexul, nu știu ce vrea. Băi, Norocel! Uite, bă, Norocel, nu, lasă, că suntem la televizor, Norocel! Lasă după aia, Norocel! Nu, bă, ăsta-i tovarășul, mă, Victor. N-ai vrea tu să nu lăsă, bă! Ești tovarășul nostru, ce mai bun, caracter ce mai bun, așa, uite, strânge și mâna, uite, strânge mâna, uite, te rugăm, Vigra, uite, ce bine e, băi, mamă, cât de bine e, băi, așa, da, o să chină. Stai, băi, Victor! Băi, Victor! Victor! Radu
Radu s-a referit că pe bune, hai, la, nu e pentru cine se ascultă-mă. Nu, nu, așa vorbesc eu, nu e pentru cine se potrivește, e pentru cine se nimerește. Așa a fost și în cazul lui Alex. Măi, nu de Alex vorbesc, nu de Alex, ai spus că vrei să-l cunoști pe Radu. Eu n-am spus că vreau să-l cunosc pe Radu. Că-ți place, pardon. Păi dacă l-am pus în top 3, nu e normal. Păi l-am pus în top 3, nu e normal. Nu l-ai băgat în seamă deloc, de asta se referă Radu. Păi, dar n-am cum să-l bagă în seamă. La ce să-l bagă în seamă când se joacă cu Adriana pe aici, când se joacă cu toate fetele? Cum să-l bagă în seamă? Despre ce vorbim? Alexandra! Da! Bună! Vrea Codruță să împetinească cu mine, să mă îmbrățișeze. Păi și de ce nu te împrietenești? Nu știu ce-a pățit. Explică-mi tu, că eu nu înțeleg pe el. Păi de ce nu te împrietenești dacă omul vrea să-ți dea o mână, să-ți întindă? Dar nu-mi trebuie mâna și ajutorul lui, pentru că eu de când am intrat aici... Dar nu vrea să te ajute cu absolut nimic, pur și simplu vrea să vă împrieteniți, să vă înțelegeți bine. Dar nu am cum să mă împrietenesc cu el și de ce, Alexandra? Pentru că el nu este persoana care are educația și nivelul meu. Dar tu ai mai educație dacă el nu are. Dar eu am altă educație. Păi hai să nu vorbim de educație, că s-ar putea să-ți doar cu persoane de calitate, înțelegi? Doar cu persoane de calitate pot să fiu prieten, înțelegi? Atât. N-am găsit așa persoane de calitate cu care să mă împrietenesc. Și nu uite, trebuie să mă prietenesc cu băieții. Eu am invitat-o să-mi caut o relație, bine, înțelegi? Bine, am înțeles. Dacă Codruț ți-a întins mâna, înseamnă că vrea să vă înțelegeți și să nu vă mai certați de acum încolo. Nu, înțelegi? Alexandra, nu are cum să-mi țin mâna aici. Dacă vrea să se vrească cu mine, trebuia să vrească cu mine și în afara emisiunii, nu numai aici. Și să se dea mare pete, să dea mâna cu mine, înțelegi? Nu se poate așa ceva. Îmi face galerie, parcă am vorbit, Alexandra, parcă am vorbit ce am spus, că nu-mi place să mă atingă o persoană, ceea ce mi se pare o instigare, n-ai cum să mă atingi. De ce îl instigi? Celălalt poate tricoul meu. De ce îl instigi? De unde ai cerut voie să frumbori tricoul meu? Am spus, când am intrat, băi, am spus că era mut. N-ai cum să fii niciodată fratele meu, stai în sus. Aici nu este frăție, aici există numai instigare și... Băieții, ajeți, încercați să fiți băiețași și nu sunteți. Încercați să fiți băiețași și nu sunteți. Măi, lăsați-l în pace! Dar nu fug, mă, nu mă bag în seamă că sunteți copii copaci. Nu-mi trebuie, mă. Copii copaci. Copii copaci. Bă, Victor, hai să te iau în brațe, mă. Mă, dar ce aveți de el? Hai, Victor! Am iubirea față de el acum, dintr-o dată. Am spus că n-am dat dracu și seama cu el. Bă, nu mă deranjează, trebuia să mă rog. Am și spus, nu știam al cu el, am luat și eu de aici și am spus, bă, am luat și eu de coc, era mut. Dă-mă, dă-că le-ai pe mine, mă, să le-ai pe mine. Nu, frate, să le-ai pe mine. Dacă-l fă ce vrei. Dar unde te duci? Stai, mă, să vorbim. Lăsați-mă în pace, băieși. Lasă-l în pace, că instigi. N-aveți ce să faceți, să vă plictisiți, n-aveți material. N-aveți material. Poți să iau de tot, n-aveți material. Radule! N-au material, bă. Mai Radu! Da! Îmbracă-te că ți-e șuncile pe afară! Lasă șuncile că astea-s de la mâncare, nu fac foame aici. Da, lasă, afară, că nu sunt ele de... Care șunci? Care șunci? Nu vezi câta mai burta o ai, degeaba mai mergi la sală. În locul tău nici nu mi-aș mai face. S-a supărat pe mine că am luat și eu un tricou, am nu m-a supărat, nu m-a cerut voie. Una la mână, nu m-a cerut voie, Mariana, și nici n-am știut de ce-l poartă. Ascultă-mă! N-am ce să ascult. M-am mutat, ai înțeles, și când am intrat în casa... Păi da, și mi-a cerut tu voie să poți tricoul meu. Bă, mi-a cerut tu voie să poți tricoul meu. Dar de ce n-ai luat de la Codruț? Păi pentru că nu l-am luat eu lui Victor. Am luat unul random. A luat unul random care mi-a venit la mână și a... Ai lasă vrăjelea asta, măi, Radu. Măi, Radu. Codruț, a cui ai tricoul ăla? A lui Victor. Copac, așa. A lui Victor. Au făcut schimb, nu vezi, Codruț i-a dat tricoul lui Radu. Pe bune? Să nu vă mai luați de tovarășul meu, Victor. Dai, lasă ironiile astea. Patron, să te schimbă tricou. Tovarășul, e niciodată. Nu-ți dau, frate. Să nu mai fie supărat, domnul Vea. Mai Radu, dar altcineva să fie ție un tricou, tot te-ai zis. Da, dar voi nu sunteți prieteni cu el ca să vă prietenie. Ce prietenie, Maria, că aceea nu este prietenie. Eu sunt prieten. Asta e competiție, nu-i nicio prietenie aici. Asta e bat când vorbește, mă. Eu sunt prieten, ia faptul că bă, hai, nu, ați venit după mine, că încercați să mă luați în brațe, să nu știu ce, ați prostii. Stai, mă, doamne! N-am cum să stau lângă o persoană cu tine, n-ai nivelul ca să stai lângă mine. N-ai cum să stai cu mine, niciodată. Vrei tu să stai cu mine, n-ai nivelul ca să stai cu mine. Patruz, du-te și schimbă tricou, puneți un tricou de-al tău pe tine. Bă, mă lasă să stau pe el? Ha? Bă. Lasă-mă în pace. Mă lasă să stau cu... Nu mai te băga. Bă, n-ai materiale, Codruț, cauți materiale. Te plictisești. Bă, nu mai urlați, că vreau să-l aud. Vreau să stau lângă el să-l aud. Nu trebuie să mă aud. Dar nu mai stai lângă el. Ce să-i fac? Ce vrei să-i fac?
Codruț, termină, Codruț! Ce aveți, mă? Pe bune, bă, acum, vezi că vreau... omul nu vrea să stea lângă bă, tine. Stau niște pe care să nu mă mai atingă niciodată. Hai gata, mă, lasă-l, dă, că e... lasă-l în pace. E, te vezi. Du-ți. Ești tu, mă. Du-te, du-te, ia-ți. Sigur, nu ești, nu ai cum să faci pe mine. Du-te și ia-ți. Au, mă, ce-o zis? Pe mine ai... Păi, Radu, dar lăsați-l în pace! Victor! De ce te iei de mine, tu? Zicești să iei apărarea la Codruț? Victor! Da! Nu vrei să-i dai mâna lui Codruț? Gata, nu vreau să mă împac pe el, că nu am motiv să mă împac pe el. Dar de ce? Are același comportament și aceeași, face aceeași lucruri care le făcea rele de la început. Pe care le făcea rele? Dai, lasă, că nu vrea el să fie prieten acum cu Victor dintr-o dată. Nu vreau să fie prieten cu mine, Mariana, dar n-au șanse cu mine. Niciodată! Niciodată nu o să vreau să fiu prieten cu Codruț, nici aici, nici în afară, niciodată. A spus că vrea să se mute cu el în cameră. Dai, lasă, Radu, vrăjelile astea. Păi, Radu, cât poți să minți? Asta e minciună de la cer până la pământ. Niciodată nu m-am gândit așa ceva. Nici nu o să mă ies niciodată la așa ceva. Domnul Vega, e simplu. Nu știu, cred că are niște deraieri așa cum. N-am nicio deraieri, stau bine pe picioarele mele. Cred că tu ai aceste deraieri, tu le ai. Înțelegi? Pentru că tu, când e vorba de Codruț, vii și tu și mă ataci și tu, înțelegi? Mă bucur foarte mult că am avut ocazia de a ajunge aici, în Dominicană, și plus că am avut ocazia de a participa la ultimul traseu de la Survivor. A fost foarte frumos văzând chestiile astea în realitate și nu de la televizor. Dragilor, după cum puteți observa, toată situația a luat o razna. Toți veți vor prietenia lui domnul Victor Vega de la Milano. Dar el nu vrea să ne împrietenim cu el și s-a supărat până că am purtat tricou. Așa că îmi spun că mă așez, că poate dacă mă dau de la știți avocat, de la și de la, poate vrea să se împrietenească cu mine. Că la tricou nu vrea, dar la cămașă poate vrea. Da. Participi la jocul lui, participi la jocul lui, înseamnă că tu ești de aceeași nivel dacă participi la jocul lui. Păi sunt de nivelul lui, da. Bine. Înțelegi, dacă participi la nivelul lui? Da, tu ești sub nivelul nostru. Da, n-am cum să fiu sub, eu sunt peste. Da, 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 ești peste, da. N-am cum să mă cobor la nivelul vostru, să fiu cum sunteți voi. Adică dacă eu am stat pe canapea liniștit și mi-am văzut de treaba mea și am discutat anumite subiecte. Ce subiecte ai discutat, mă, tu? Am discutat despre o persoană care vreau să o cunosc. Ce despre băiat, o persoană care îmi place în casa asta. Cine te-a întrebat, mă, pe tine? Nu te-a întrebat nimeni. Ba da, m-a întrebat. Nu te-a întrebat nimeni. Băi, Victor, ce ai? Are boala copiilor. Ai tu boala copiilor. De ce te iei de băieții a doi? Acum ai început tu să instigi, nu te mai instigi. Da, băi, nu vezi, mă, cum e. Să ia apărarea, pentru că n-ai șanse. Om are o șină, da, de trebuie. Tergete la gură, că nu știu ce ai exact. Ai ceva aici. N-am nimic, asta ești perfect, uite-te. Engleză la gură are. Codruț s-a dus la el. Și că-s perfect. Eu doar ți-am spus că avea ceva pe buze. Oh, Codruț! Ei, da, să Codruț s-a dus la el. Ce reacție a avut asta? Da! Că l-a văzut? Un! Hai, vă Eu nu mai pot cu Alexandra. Dar eu vreau să... O, Codruț! Dar când s-a schimbat atât de repede? Orice, orice problemă ai în viața ta, Tereza. Codruț! Orice problemă ai văzut. Dar n-am nevoie să... Codruț! Și n-am nevoie. Cum te-ai schimbat așa de repede? Camila n-a fost pe fază. Auziți? Adriana, uite, acum s-a pus lângă mine. Păi uite, acum poți să dai mâna cu el și să... N-am cum să dau mâna cu el, Adriana. N-am cum, niciodată. Păi înseamnă că ești figurant. Deci știe că mie nu-mi provine lucrul ăsta și s-ar putea să mă provoace punându-mi mâna pe mine. Încearcă să mă atace. Încearcă să mă atace acolo unde nu-mi place, înțelegi? Acolo să fie dacă omul a venit la tine și ți-a spus că vrea să se împrietenească cu tine și n-am ce să provoc cu el, păi nu mă interesează. El acceptează lucrul ăsta care are două galbe, e problema lui. Păi mie nu mă interesează, nu vreau să iau locul la nimeni. Că sunt acolo sus, unde îmi place mie. Olă! Se vede sus, da? Doamne, ferească-mă, Dumnezeu. Uite-mă de aici, mă, ce ai, mă? Uite cum te vezi atât. Cum după mie să dai mâna cu mine, dar n-ai cum să dai mâna cu mine. Dar n-ai cum să dai mâna cu el, e un om. Tu nu ești om. Să vin eu la tine, mi se pare. Da, să-l împaci. Dar de ce vii lângă mine? Dar nu vine la mine. Da, cum mă, da, uite-te acolo. Nu, nu, să stau.
în Victorie, ia uite câte locuri sunt. Am vrut să fiu tovarășul tău, acum vrei tu, nu mai vreau eu. N-ai cum să fii tovarășul meu, s-a explicat că n-ai cum. Nu mai vreau, pa. N-ai cum să fii tovarășul meu niciodată. Până ai materiale? Bă, n-ai cum, tu nu ai materiale, tu te lești de mine. Tu mă bani ăștia, mă, tu te lești de mine, înțelegi? Vrei materiale cu mine? Ce, mă, tu vrei materiale cu mine, că dacă nu vreau eu, veneam eu la tine, tu ai vin la mine. Ce materiale să faci epicități și materialul ăsta mai implicat și pe încă 3-4 persoane, înțelegi? E ca să avem material toți. Să vin toți acolo la grămadă, ca băieți. Sunt niște copilași pentru... Copilași, atât. Niște copii care nu au loc aici. Copii copași, nu? N-au loc aici, dar tu l-ai sigur. Păi el îl are, bă! Îl are pe ăla special, știi tu, locul ăla special. Amira, unde l-ai dacă autobuz. Ai ca și ei, ăla... înseamnă că și tu ești la fel. Are locul ăla de la parcare, cu albastru. Bine! Na, Miro! Na, Miro! Ai deschis gura, asumă-ți acum, na! Ce ai replică, la mă refer că tu aceeași părere ca și ei și încerci să le iei partea, înseamnă că ești cam de aceeași nivel ca și ei. Sunt și eu copil copac? Îți place aceeași nebunie și aceeași prostie. Îți place. Nebunia asta, da, îți place, nu mi se pare ceva ieșit din comun. Nu ți se pare ceva ieșit din comun ca aceea să vină, lasă, numai aceea să vină să pună mâna pe tine, nu ți se pare ceva? Gata, Victor, mai gata, Victor! Oamenii nu vor să se mai certe cu tine, probabil de asta a făcut ce vorbești, nu ce vorbești, bă, tu că nu știi. Aoleu! Alo! Alo, Monte Carlo! E, atunci, Victor, înseamnă că și tu scauți. Don't understand. Cu ce caut? Că stau pe capea și nu fac nimica și-s cu minte? Cu asta îmi caut eu? Păi, eu sunt educat, n-am cum să fac ceea ce fac ei. Acum îl provoci pe Codruț, îl provoci pe Codruț să aibă o reacție nasoală și poate și așa al treilea galben, asta vrei. N-am nicio reacție. Asta vrei. Voi învățați, mă, ce să fac, nu vedeți că voi simt. Mă simt deranjat și am o reacție normală ca să fiu deranjat față de un om care să pună lângă mine. Normal că mă simt deranjat să pun un om care nu-mi place. Nu! S-a plictisit și se joacă! Mare, la fete, la fete! Păi da, cum să te joci tu cu cineva cu care te-ai certat? Poate omul ăla... O, Mariana! Bă, bă, Mariana, ce ai să faci așa urât? Ce ai tu de te tot atingi de Victor? Dar vreau să fiu tovarășul lui. Hai, lasă-ne cu tovarășia asta așa peste noapte! Păi da, păi da! Am realizat, Victor! Eu niciodată nu o să mă împac cu un băiat Victor, ca și ăsta, care n-are nivelul ăla. Înțeles. Respectă conexiunea, vorbesc. N-am ce să respect. Atâta timp cât tu nu mă respecti, n-am pus să mă respecti. Iar Victor, dacă tu te baști peste mie cum vorbesc eu, faci niște oameni. Vă zic la cât a ajuns, ce nivel a ajuns. Vorbesc eu, după iar vorbesc eu. Uitați cum aveți. Eu vorbesc, tu te baști peste mie, eu n-am cum să vorbesc. Victor, ce nivel ai? La ce etaj ești? Am un nivel. Am un nivel de educație care nu pot să, adică nu pot să fiu comparat cu... Nu uitați să dați subscribe pentru a vă abona la canalul nostru de YouTube. Dacă vreți să vedeți mai multe clipuri video, puteți da click aici sau aici.